nouă ediție a emisiunii Ecouri din Poiana lui Ocan, în plină săptămână a patimilor și într-o zi, joi, cu profunde semnificații pentru toți cei care sunt pătrunși de cele mai curate sentimente creștine. Bună seara și dumneavoastră, dragi radioascultători ai postului de radio Galaxy FM, post care preia emisiunea noastră în direct până la ora 22. Suntem într-o perioadă, sigur nu neapărat mă refer acum la contextul religios în care ne aflăm, dar într-o perioadă în care, eu știu, parcă s-ar părea că lucrurile au intrat într-o zonă de relativă liniște, de relativ echilibru comportamental, dacă e să ne referim la apropierea campaniei electorale, la loviturile pe care și le mai dau sub centură combatanții. Deci ce voiam să spun? Voiam să spun că mi se pare că suntem într-o perioadă, sau ar trebui măcar, chiar dacă percepția mea vi s-ar părea greșită, ar trebui măcar să ne aflăm într-o perioadă de relativă liniște, măcar pentru câteva zile. Sigur, e și contextul sărbătorii Învierii Domnului de duminică, dar este și perioada în care foarte mulți dintre concetățenii noștri vor prefera să nu se mai uite la televizor, vor prefera să plece din fața calculatoarelor și să se ducă undeva în peisajul atât de divers, atât de frumos, atât de atrăgător al frumoasei noastre patrii sau al altor patrii. Deci e o perioadă relaxantă, să zicem că ar trebui să într-o perioadă relaxantă ar trebui să ne aflăm. Și poate că lucrul acesta chiar ne-ar face bine. Iată, au trecut și zilele Severinului, pe care mulți le-au contestat că au fost organizate în plin post al Paștelui, dar la care, sigur, foarte mulți, la fel de mulți, probabil, au participat într-un fel sau altul, cu prezența, cu interesul, cu producția artistică sau, dacă vreți, cu prozaicul, cu consumul prozaicului mic și cu îngurgitarea la fel de prozaicei beri. Au trecut, deci, și zilele Severinului. N-a prea fost favorabil timpul, a plouat în câteva zile. Mulți dintre cei care au dorit să vadă niște reprezentații artistice prin diverse locuri unde au fost montate scene, ba pe Crișan, ba la Carpur, ba la cimitir, nu e așa? S-au plâns că au venit de acolo fleșcăiți complet. Scuzați termenul neacademic, dar expresia le aparține. Sigur, acum și cu manifestările astea artistice, senzația mea cel puțin, nu știu dacă a altora sau a unora dintre, dacă mă rog coincide cu a unora dintre dumneavoastră, este aceea că a fost anul acesta ceva repetitiv în materie de spectacole artistice. Mereu aceeași, în sfârșit. Ăsta e gustul, ăstea sunt raporturile pe care administrația locală le-a stabilit cu diversi interpreți. Iată, formația Holograf vine de cel puțin 10 ani de zile, nu știu, nu i-am numărat, dar în fiecare an ea e prezent aici, cel puțin de când avem în funcție actualul primar. Formația Holograf, o formație de top, o formație de primă linie a muzicii pop-rock românești, dar care a început, cum încercam să vă spun și în emisiunea trecută, a început să se autopastișeze. Așa zisele noi piese nu că ar semăna, nu până la identificare, sigur, că sunt muzicieni oamenii de acolo, din Holograf, dar
E același trend, aceeași tendință, același stil, cum să zic, din care ai sentimentul că nu, băieții de acolo nu pot ieși. Bine ai venit, bine te-am găsit, hai, bine ai venit în viața mea, textele astea de toată jena, care, mă rog, în sfârșit. Repet, se autopastișează, dar am luat un exemplu chiar la întâmplare. Nu mai vorbesc de cei interpreții de folclor, folcloriștii și folcloristele, chiar și ei mereu, mereu. Aceiași, deci, reprezentațiile artistice n-au prea adus nimic nou anul acesta, lăsând la o parte faptul că cei care au avut inspirația să privească, să se transforme în spectatori în acele zile, au pățit-o, cum spunem, cu ploaia. Bun, nu ar fi nicio problemă. Te-a plouat, crești mare, voinic, se împrospătează sevele din care noi așa îți culegi inspirația, forța de muncă, cheful de viață și așa mai departe. Vorbeam de zilele Severinului. Au fost fără îndoială și niște manifestări de altă ținută, de aleasă ținută culturală. Ele ar trebui să constituie, cum spuneam, miezul unor astfel de manifestări, nu cultura micului pe grătar, pe țambal, pardon. Astea ar fi, zic eu. Au fost niște manifestări, expoziții de artă, de pictură, sculptură. Au fost reuniuni ale creatorilor locali, întâlniri ale acestora cu creatori din alte zone ale țării. Vezi, Baia Mare, Maramureș, grație unei, cum să spun eu, unei inițiative fericite a doamnei Gabriela Dobrotă, are mai puțină importanță faptul că dumneei candidează din partea unui anumit partid politic. Dumneei a fost animată de cele mai bune intenții, iar contactele culturale, contactele literare care se înfiripează între creatorii de artă, de literatură, mehedințeni și cei din Maramureș, sunt cât se poate de promițătoare. O imagine a celor ce s-au întâmplat în aceste zile în plan strict spiritual, cultural, este, sau dacă vreți, un martor obiectiv a ceea ce s-a întâmplat în aceste zile sub acest aspect, este revista Terra Grifonis. Terra Grifonis, numărul, anul întâi, numărul 1, e de fapt vorba de o serie nouă a aceleiași reviste care a mai avut o perioadă de apariție, niște perioade de apariție în urmă cu ceva ani, dar care, sigur, din motive obiective, din motive subiective, a fost nevoit să-și întrerupă apariția. Motive și obiective, dar și subiective. E o, totuși o bucurie că ea a reapărut în formatul acesta, un format elegant, sobru, sub egida Palatului Cultural Teodor Costescu din Drobeta, Turnul Severin, și a Consiliului Local și al primăriei Drobeta, Turnul Severin. Sigur, sumarul este variat, o să-l parcurgem cât putem noi de rapid, de sintetic, raportat și la spațiul de emisie care mai cuprinde și alte subiecte. Sufletul și, cum să spun eu, directorul, dacă vreți, directorul, deci sufletul, am făcut o afirmație, cum să zic, o afirmație afectivă, sufletească, așa, prietenească. Sufletul acestei reviste, dar și directorul ei, este, cum încercam să vă spun și mă bâlbâiam puțin, Viorel Mirea, valorosul poet, valorosul creator, valorosul om de cultură local, unul dintre poeții, dintre scriitorii de anvergură națională pe care i-are la ora actuală Mehedințiul, poate cel mai penetrant dintre ei în
straturile de sus ale vieții literare românești, în nivelurile de sus ale vieții literare românești. Sigur, sumarul, cum spuneam, este variat. Vom încerca să spicuim câteva titluri, nu înainte de a cita din editorialul acestui prim număr al seriei noi a revistei Terra Griponis, editorial semnat chiar de Viorel Mirea și intitulat Botezul Marilor Speranțe, în care se face, sigur, o istorie a acestui edificiu reprezentativ pentru viața culturală, pentru viața spirituală a Severinului, care e Palatul Cultural Teodor Costescu, vis-a-vis de studioul nostru de televiziune. Se face, deci, o istorie a acestuia, o trecere în revistă a principalelor evenimente la care edificiul a fost martor sau pe care le-a găzduit. Se vorbește despre faptul că după Revoluție, după evenimentele din decembrie, palatul, zice Viorel Mirea, va intra într-un declin fizic. E adevărat ce spune Viorel Mirea, cel moral nu va fi departe. Deși, dacă e să fim foarte corecți, în această perioadă trecută de la Revoluție și până în prezent, s-au întâmplat destule fenomene culturale, destule evenimente importante pe care Palatul Cultural le-a găzduit și de care s-au ocupat într-o măsură, sigur, variată, variabilă, cei care au răspuns de destinele culturii mehedințene. S-au întâmplat, deci, și în această perioadă, suficient de multe evenimente culturale. Aș aminti printre acestea Festivalul Național de Poezie Sensul Iubirii, organizat ani buni cu tot ceremonialul de rigoare. Au fost expoziții itinerante de cărți care iarăși au fost găzduite de acest palat. Au fost simpozioane, au fost întâlniri cu mari oameni de cultură, cu mari scriitori români. Au fost inițiate sub cupola acestui palat, pe scena acestui palat, festivaluri de muzică populară, de muzică folclorică, interne, naționale și internaționale. Să amintim printre acestea și Festivalul Cântecele Românilor de Pretutindeni, dacă vă spune ceva această denumire, la care s-a renunțat în ultimii ani, în care regretatul profesor universitar dr. Ionel Viorel a avut, în calitatea pe care o avea atunci de director al culturii mehedințene, a avut un rol deosebit. La fel pot fi citate meritele unor oameni ca profesorul Mircea Morcoman, ca George Burețe, Ileana Roman și toți ceilalți. Sigur, nu vreau să nedreptățesc pe cineva, dar dacă am pornit de la afirmația lui Viorel Mirea că după Revoluție palatul a intrat într-un declin fizic, ba chiar și într-unul moral, aici ar trebui făcute niște aprecieri ceva mai nuanțate, pentru că, repet, în această perioadă de mai bine de un sfert de veac, evenimentele găzduite de Palatul Teodor Costescu nu au lipsit, evenimentele chiar importante. Deci e bine să fim drepți cu ceea ce s-a întâmplat în acești ani, cu toate lipsurile, cu toate necazurile, cu toate obstacolele pe care viața culturală locală le-a avut de întâmpinat. Deci, politicul, palatul va intra, spunea Viorel Mirea în editorialul său, într-un declin fizic. Cel moral nu va fi departe. Politicul va extrage din el tot ce a putut. Dar s-au întâmplat și alte cursuri istorice. România a intrat în marea familie europeană, are parte de binefaceri și de nesperate perspective. Oameni pricepuți au atras fonduri pentru reabilitarea deocamdată fizică a palatului și a cetății medievale a Severinului strânse sub aceeași cupolă.
în jur de 13 milioane de euro. E bine să fie reținute aceste aspecte, pentru că nu e bine să mai asistăm la scene prin care X sau Y o să înceapă, desigur, de acum încolo să tragă spuza pe turta lui prin cine știe ce campanie electorală, că uite, domne, bătându-se cu pumnii în piept, eu am reabilitat, eu am contribuit, eu am pus umărul la reabilitarea Palatului Teodor Costescu. E bine să nu uităm aceste lucruri. 13 milioane de euro absorbiți din fonduri, repet, europene. S-a refăcut tot ceea ce era de refăcut, sigur, nu mai amintim necazurile prin care am trecut, prin care a trecut acest palat cultural până să fie până la urmă inaugurat, că așa se întâmplă la noi. Vă amintiți episodul cu maternitatea de acum un an, doi și ceva, celebra maternitate severineană, nu știu dacă acum e chiar întru totul funcțională, dar a fost inaugurată de vreo 3-4 ore așa, până să fie cât de cât inaugurat. E, cam la fel sau tindea să se întâmple și cu Palatul Cultural Teodor Costescu. Oricum, s-a întâmplat. Vreo 2-3 episoade tot au fost, până când a crăpat ceasul, cum se spune. Da, haideți să continuăm. De partea vieții trebuie să ne ocupăm noi cei în viață, zice Viorel Mirea. Viața artistică, spun, adusă la zilele noastre, la nevoile actuale, ba mai mult la timpurile care vor veni. M-am tot întrebat ce-o fi însemnat în primii ani de la 1900, când țara era frământată de o sărăcie cumplită, ce-o fi însemnat cinematograful, care a fost primul lucru gândit de acei apostoli, acei apostoli care au pus bazele Palatului Teodor Costescu. Clar viziune, geniu. Iată că acum, după un veac, artele vizuale sunt într-o expansiune de neimaginat. Palatul s-a inaugurat acum între 21 și 27 februarie 2016. A fost o tentativă prin decembrie. În sfârșit. Să nu fim răi acum. Asta a fost. S-a mai inaugurat și cetatea. Și atunci a fost un episod prin septembrie. S-a inaugurat pentru a fi închisă, dar în sfârșit. Să nu fim răi. Să nu fim răi. Să fim buni, generoși și așa mai departe. Despre lucrurile viitoare va vorbi și Terra Grifonis, revista care va pleca și ea renăscută împreună cu avalanșa lucrurilor deosebite care sperăm vor veni și pe care le promovăm, nu-i așa, cu toții. La treabă, prieteni, a venit viitorul, să nu-l lăsăm să aștepte. Cam entuziast, domnul Mirea, e o stare care îl prinde pe valorosul nostru poet și prieten. E o stare care îl prinde, numai să dureze entuziasmul. Viitorul, cum zice, la treabă, prieteni, a venit viitorul, să nu-l lăsăm să aștepte. Da, să nu-l lăsăm să aștepte. Bun, ce mai conține revista aceasta, numărul 1 al revistei Terra Grifonis? Renașterea unui palat al culturii cu instantanee și cu... de la acel moment, de la... întâlnirea care a avut loc în cadrul zilelor Severinului, cu fragmente din cuvântările rostite cu acel prilej. E vorba de, în primul rând, comentariile prilejuite de lansarea cărții Teodor Costescu și apostolii săi. Este vorba de cuvântarea lui Viorel Mirea, fragment din cuvântarea lui Viorel Mirea, de cuvântul profesoarei Manuela Praja, a profesorului Mircea Borcoman, fost director al Palatului Culturii Teodor Costescu. A profesorului Teodor Rățoi și cine mai este prezent cu alocuțiunea reprodusă aici, profesorul și scriitorul Victor Rusu, ca și profesorul Gheorghe Florescu. Dintre celelalte titluri, stimați telespectatori și radioascultători, etape din istoria mișcării teatrale severinene, scrie Dan Șalapa,
trece în revistă, deci Dan Șalapa, câteva etape ale, din istoria mișcării teatrale severinene. Tudor Rățoi, un excepțional administrator al arhivelor mehedințene, vorbește despre stadionul Dr. Angelescu al Liceului Traian. O fi al Liceului Traian, dar deocamdată el nu este reabilitat. Au fost multe situații, multe împrejurări în care diversi factori de putere locali și-au luat angajamentul că îl vor reabilita. Se pare că a intrat într-o linie dreaptă și procesul de reabilitare al stadionului. Să sperăm că va intra într-un proces, într-o linie foarte dreaptă și cât se poate de repede, procesul de reabilitare al bazinului olimpic de not, care e, a fost o investiție cât se poate de serioasă pentru Severin și severineni, dar care e într-un proces de, într-o stare absolut degradantă, într-o stare de degradare greu de descris și pe care nimeni nu se grăbește să-l repună pe picioare. Și nu știu de ce. Nu știu de ce. Da, să revenim la sumarul revistei Terra Grifonis. Deci, Tudor Rățoi, stadionul Dr. Angelescu al Liceului Traian. Sigur, ar fi o nedreptate. Hai să-l dăm înapoi Liceului Traian să-l reabiliteze ei, că are fonduri învățământul ceva de speriat. Așa. Ioan Romeo Roșianu e un scriitor din Maramureș, din câte știu. E prezent aici cu scrisoare despre căderea din rai. Ana Cristina Popescu, un arhitect al cuvintelor. Mirela Orban, cu un grupaj de poezie, Daciela Rotaru, de asemenea, cu un grupaj poetic, Gabriela Boroianu, tot cu poezie, un grupaj foarte consistent, preotul și scriitorul Nicolae Jinga, o istorie de suflet, subtitlul Pelerinaje, Pelerinaje, subsemnatul, adică Eugen Măicăneanu, cu un comentariu legat critic despre modelul călineștian în critică. Așa, Nicolae Scheianu, cu un grupaj de poezii, Vasile Morar, de asemenea, Virginia Paraschiv, glosări ale singurătății despre literatura lui Viorel Mirea, Nicolae Scheianu, între dulcele stil clasic revalorificat și suprarealism ca pretext, comentarii foarte interesante și subtile, Ioan Dorel Todea, metamorfozele romanului lui Nicolae Breban, Nicolae Breban, probabil cel mai important romancier român în viață, Mircea Liviu Goga Ghereta, o proză aici, Mihai Ganea, fragment din romanul Loli, subtitlul La închisoare, Viorel Pârligras, Un timp, un tren, o moarte, de asemenea o proză. Cam acesta ar fi sumarul, stimați telespectatori și radioascultători. Vedeți pe coperta întâi, pe imaginea frontală a Palatului Cultural Teodor Costescu, iar pe spate o imagine din cetatea, iar coperta a patra, o imagine din cetatea reabilitată, cetatea medievală reabilitată a Severinului. Să sperăm că și reapariția publicației revistei de cultură Terra Grifonis să fie de bun augur. Deocamdată văd că va avea periodicitate trimestrială, să sperăm că măcar această periodicitate va fi menținută și că nu vor interveni alți factori perturbatori, mai ales că suntem, cum știți și dumneavoastră, într-un an electoral, când se pot întâmpla multe vrute și nevrute. Să sperăm, deci, că nu vor exista accidente de parcurs, că revista își va continua drumul și va căpăta prestigiul pe care, zic eu, îl merită, mai ales, sau dacă vreți, cu atât mai mult cu cât sunt avute în vedere atâtea și atâtea idei de dialog cultural, de dialoguri de interspiritualitate între diferitele zone ale țării,
Să sperăm, deci, că lucrurile vor merge bine. Să sperăm că și cultura mehedințeană, cei care vor răspunde de activitatea care se desfășoară în cadrul Palatului Cultural Teodor Costescu, în prezent și începând din vară, pentru că știți că e vorba de un concurs pentru postul de manager al acestei instituții de cultură, să sperăm că lucrurile, repet, vor intra pe un făgaș normal, că de viața culturală a Severinului și a Mehedinciului vor răspunde persoane cât se poate de competente și de pline de bună credință și să fie într-un ceas bun încă o dată. Da. Să rămânem în peisajul actualității locale. Nu am nici astăzi foarte multe publicații locale, cu excepția săptămânalului Obiectiv Mehedințean. E singura publicație locală pe care o avem, care ne-a parvenit la redacție. Din păcate, alte publicații locale recente, alte numere recente ale publicațiilor locale nu am găsit, cu toată insistența noastră. Poate nu au apărut, sau vorba cântecului, poate te-ai supărat, poate ai adormit. În sfârșit, glumesc, fără îndoială. Să vedem ce conține Obiectivul Mehedințean, stimați telespectatori și radioascultători. Pe prima pagină, vă mai arăt o dată prima pagină. Marius Creciu a intrat oficial în cursa pentru primăria Drobeta, Turnu Severin. E un titlu, ne vom referi când vom intra în conținutul, în interiorul publicației. Depuneri de candidaturi pentru primăria Drobeta, Turnu Severin, Gabriela Valentina Dobrodă din partea Partidului Mișcarea Populară, Daniel Cârjan din partea Partidului Național Liberal, alte titluri care ne sunt recomandate de pe prima pagină. Mehedințiul va avea cel mai modern sistem de management al deșeurilor. Deșeuri de care? Poate vedem de care, despre ce fel de deșeuri este vorba în interior. Nu sunt deloc rău. Lansarea candidaților Partidului Social Românesc. Partid Social Românesc e o denumire care pe mine m-a contrariat puțin, dar în sfârșit nu-i treaba mea. Nu-i treaba mea să mă amestec în treburile interne ale altor partide, dar o părere pot să-mi spun și eu. Ținut în viață, deci nu mi se pare firească denumirea, dar în sfârșit. Ținut în viață printr-un miracol divin și, de asemenea, tot de pe pagina 1, expoziție cu obiecte populare de patrimoniu la Palatul Victoria, adică tocmai la guvern, stimați telespectatori și radioascultători. Aici intrăm în conținutul propriu-zis al ziarului. Sorin Vidan scrie un editorial intitulat Dezamăgiri și perspective. O analiză a vieții vieții politice locale și naționale. Câteva fragmente din acest editorial. În plan local, ăsta ne interesează, planul local, nu? S-au descurcat onorabil, e vorba de liberali aici, dar nu au reușit să încurce prea tare planurile social-democraților. Alegerile locale vor fi și pentru liberali o probă, ca și pentru PSD-iști, desigur, și una de loc la capătul căreia probabil vor trebui să-și revizuiască linia de conducere și întreaga strategie combativă. Ceva nu le-a ieșit liberalilor în tot acest timp. Deși au avut premize excelente, căderea lui Duicu, a lui Ponta, undeva la nivelul discursului public, zice Sorin Vidan, s-au împleticit, preferând jocurile de culise, coterii și nu demersuri coerente, articulate și puternice de dialog cu cetățenii. Așa. În privința localelor, sar puțin peste niște fragmente, în privința localelor nu putem spera, zice editorialistul, decât ca liberalii și nu numai ei,
să reușească să aducă în Consiliul Județean o echilibrare a forțelor. Situația din 2012, când PSD domina Consiliul Județean, nu e tocmai fericită. Nu e cazul să ne dorim mari, să ne dorim mari majorități care fac ce vor sau ce vor șefii de partide. Mai bine zis, e de dorit o opoziție viguroasă, consilieri județeni vocal și vertical, nu simpli ridicători de mână la ședință. E ceea ce ne dorim și noi, corect. Așa. PSD și-a revenit, mai zice Sorin Vidan, în Mehedinți, grație tocmai lipsei de vigoare a liberalilor. Mie nu mi s-au părut chiar atât de lipsiți de vigoare liberalii în Mehedinți. Mi s-au părut chiar mai coerenți decât cei de la centru. Asta așa, ca o părere personală. Au lipsit din partea liberalilor marile demersuri de protest, de combativitate anti-PSD, construirea unui front politic real, consistent, în sfârșit. Vom vedea, zice într-un final Sorin Vidan, cum se vor desfășura lucrurile la locale, dar deja prea multe surprize nu pot fi. Marele hop pentru PSD nu vor fi localele. Eu cred că dificultăți vor avea și PSD-iștii, pentru că nici ei nu au fost lipsiți de probleme interne. De ce spun asta? N-am înțeles și, repet, exprim o părere strict personală. Strict personală. Necontaminată de părerile oricui altcuiva. Deci pentru mine a fost o surpriză neplăcută. O surpriză, să zic așa, o chestiune deconcertantă. Să constat că PSD-ul nu mai poate propune un candidat fără să aibă o proptea. Adică, fără să aibă un sprijin. Din altă parte. Înainte PSD-ul era partid monolit. Partid puternic, partid care își impunea fără foarte mari dificultăți candidații. Dar iată acum, candidatul PSD la primăria municipiului Drobeta Turnu Severin, domnul Marius Creciu, un om pe care eu l-am apreciat și la care țin, de ce să mint, țin pentru că se confundă de fapt cu destinul PSD-ului Mehedinți la ora actuală și e poate cel mai PSD-ist dintre ei, cel care se confundă sau care se suprapune aproape exact cu imaginea PSD-ului. Deci n-am înțeles de ce domnul Marius Creciu a avut nevoie în această campanie de sprijinul vocal, mai ales, pentru că alminteri ce sprijin? Sau sprijinul logistic al actualului primar al Severinului, care acum pe ultima sută a renunțat chipurile dintr-o principialitate din asta de fier să mai candideze. Despre principialitatea asta am mai vorbit noi și atât de mult am mai vorbit încât aproape ni se face lehamite de așa zisa principialitatea lui Gherghe. Deci n-am înțeles de ce are neavut nevoie de sprijinul lui Gherghe. N-am înțeles și gata. Dacă dumnealui vrea să ne explice, bine, dacă nu, nu. Nici nu trebuie să ne explice, dar, repet, încercăm să înțelegem și noi fenomenele acestea. Repet, în condițiile în care PSD-ul n-a avut niciodată nevoie de sprijin. Și ce sprijin să aibă din partea unui partid de 1%? UNPR, partid care, după cum știți în Mehedinți, a fost creația tânărului politician Liviu Nicolicea, nu Liviu Nicolicea, fiul său, Alin Nicolicea. Alin Nicolicea a pus pe picioare acest partid, dar după revenirea la conducerea partidului, așa, pe deasupra tuturor a lui Constantin Gherghe, de acest partid s-a cam ales, de această organizație s-a cam ales praful. Și din câteva procente pe care le avea, câteva procente serioase, care i-au permis să aibă și consilieri și câțiva primari în 2012, a ajuns la un procent de 1%. Deci, revin. N-am înțeles de ce domnul Marius Creciu a avut nevoie de sprijinul nu al lui Constantin Gherghe sau chiar al lui, dar al UNPR. Ce? În ce constă sprijinul ăsta? De ce a apelat la forțe externe? De ce
nu au mers ei înșiși cum promiseseră, de fapt, PSD-ul. Vă amintiți că, de fapt, au promis, au anunțat cu câtva timp înainte, cu câteva luni înainte, că nu vor face alianță cu nimeni, nici cu UNPR, nici cu alt partid, și vor merge singuri în alegeri. De ce dintr-o dată hălăișa? Pune voie să se alieze cu un personaj, repet, cu multe probleme, ca să nu încep să fac eu iar niște caracterizări, precum incomparabilul, indestructibilul, irefutabilul actual primar al Severinului. N-am înțeles și gata. Asta mi-am permis acest comentariu pentru că am văzut că editorialistul săptămânalului Obiectiv Mehedințean, Sorin Vidanie, sigur că PSD-ul nu va avea probleme din partea altor partide. Ba, eu cred că în contextul actual s-ar putea să aibă. Eu nu-i doresc să aibă, cum nu doresc nimănui să aibă probleme, fiecare să meargă pe picioarele lui în campanie. Dar n-ar fi exclus să aibă probleme. Ba, chiar probleme ceva mai serioase decât s-ar putea anticipa. Iar problemele acestea serioase s-ar putea să derive, să vină din lipsa de încredere în forțele proprii, sigur, a PSD-iștilor, care au pus la cale o alianță cam neplăcut mirositoare cu actualul primar al Severinului. Nu-i treaba mea, sigur că nu-i treaba mea. Vom vedea ce va ieși în campanie. Să mai vedem ce conține săptămânalul Obiectiv Mehedințean. Auziți, avem aici și o notă dată sau semnată de biroul de presă al PSD. Ia auziți și noastră ce titlu bombastic. Aici nu le reproșăm nimic colegilor de la Obiectiv. Ei au primit o notă de la biroul de presă. Iată cum se intitulează, că nu o să pierdem timpul să citim tot ce scrie aici. Cu susținerea totală a alianței electorale PSD-UNPR-Mehedinți, Marius Crăciu a intrat oficial în cursa pentru primăria Drobeta-Turnu-Severin. Bravo! Foarte bine. Sprijinul, susținerea totală. Ai zice, domnule, că e un bloc politic din ăla uriaș. Ce să mai... Susținerea totală a alianței electorale. Bun. Și tot, chiar n-am terminat cu ideea asta. Îmi pare sincer rău pentru domnul Marius Crăciu că a uitat ceea ce i s-a întâmplat în 2012. Atât și nimic mai mult. Dumnealui știe despre ce vorbesc. Și mulți dintre PSD-iștii de tradiție, PSD-iștii cu vechi state de serviciu în partid, știu la ce mă refer. Ce s-a întâmplat în 2012. Da. Mă pare rău că a uitat. Hai, dar așa suntem noi. Uităm și iertăm foarte repede. Gabriela Dobrotă, sufletul prieteniei literare Drobeta Turnu-Severin, Baia Mare. Am încercat să îi relev contribuția doamnei Dobrotă, candidat din partea PMP la primărie, la închegarea acestei colaborări artistice, culturale, artistice, literare dintre Severin și Baia Mare. E o chestiune, un proiect care, zic eu, promite și care merită urmărit. Ceea ce vă promit, spune doamna, a spus domnul Eugen Golea, președintele PMP Mehedinți, ceea ce vă promit este că ne vom implica în continuare în acest proiect, proiectul de care vorbim. Bine, poate așa logistic, dar fără prea multă tentă politică, pentru că începe să impieteze asupra caracterului curat al acestei colaborări literare. Dar dumnealui ne promite că se vor implica în continuare în acest proiect. Vă mulțumesc în numele meu și al Gabrielei Dobrotă. Da, bine. Mehedințiul va avea cel mai modern sistem de management al deșeurilor. Îl vedem aici pe
Aladin Georgescu, președintele Consiliului Județean Mehedinți, care ne anunță că are, că sunt disponibile fonduri europene de peste 27 de milioane de euro investite în modernizarea serviciilor publice din județ. Și în acest context, Mehedințul va avea cel mai modern management al deșeurilor. Management al deșeurilor, al prelucrării, probabil. Deci, dar în sfârșit, iarăși, să nu fim... lansarea candidaților Partidului Social Românesc. Pe mine v-am mai spus ceva, cu ceva timp înainte, că mă surprinde, mă uimește această denumire de partid, Partidul Social Românesc. N-au găsit altceva. Și îl vedem aici pe maestrul Mircea Joana, prezentându-și candidatul la primăria Severinului pe concetățeanul, concitadinul nostru, Dan Zorilă. Bravo! Rubrica Frecții cu Odicolon de Bibicu are în această săptămână ca titlu Cu stângul în dreapta. Să vă citesc câteva lucruri și de aici, ca să nu-i nedreptățim pe fanii acestei rubrici. Cum anticipam încă de săptămâna trecută, făcură ce făcură liberalii și își dă dură din nou cu stângul în dreapta politică pe care ei ar reprezenta o exemplar pe eșichierul politic românesc. Făcuseră și ei o alegere inspirată de candidatură la Primăria Generală a Capitalei cu Marian Munteanu, dar cum să zic, dacă norocul refuză să se lipească de ei, ce poți să le faci? Concret, torpilați din mai toate părțile, cu tot felul de aberații propagandistice, cu tot felul de infecții manipulatorii, manipulante, manipulite, soldații conducerii bicefale Gorghiu Blaga s-au dat sfioși nevoie mare la o parte din jurul candidatului propriu, lăsându-l pe acesta singur în calea lupilor, cum sună un celebru titlu. Ajutat de o bună doză de bun simț să realizeze în ce situație se află, Marian Munteanu le-a mulțumit liderilor liberali pentru încrederea acordată. Oh, Doamne, cumplită ironie, dar cine, Doamne, iartă-mă să o sesizeze? Așa, și și-a anunțat retragerea candidaturii, lăsând culoar liber să candideze penibilului băsist Cătălin Predoiu, despre care am aflat la doar câteva zile de la ungere că pe vremuri cânta, dansa, bea, dormea cu dispărutul într-un aproximativ neant Cristian Sima. Cum care Sima? Nu-l știți? Parol că nu vă cred mult, stimați și distinși. Spectacolul, vorba aia, continuă. În ceea ce privește pe miniștri, același autor, pe miniștrii guvernului condus de omul cu breton rar, ce aduce a combatant recent evadat din oastea lui Robin Hood, au început să demisioneze pe capete. Mai nou, ultimul care a demisionat este Vlad Alexandrescu, ministrul culturii, ca urmare a bâlbâielii privind managementul Operei Naționale din București. Au schimbat în ultima lună, sau cam așa ceva, vreo patru directori. Și s-a cerut până la urmă demisia, că nu s-a descurcat cu această chestiune. Iar la Opera Română, acum pe bune, indiferent care ar fi... Acolo s-au întâmplat niște chestii de o mitocănie rar întâlnită. Vin spectatorii în sală, iar tromboniștii, flautiștii sau mai știu eu ce aia din orchestra, violoniștii, instrumentiștii din orchestra de din orchestra instituției, din orchestra instituției s-au întors cu spatele la ei, le-au întors, pardon de expresie, fundul, popoul. Mai mult sau mai puțin gras, mai mult sau mai puțin scheletic. După instrumentul pe care îl purtau în spinare sau în mâini. Deci ceea ce s-a întâmplat atunci, au început niște hăulituri în sala operei, acolo unde, domnule, e o altă atmosferă, acolo unde, în primul rând, e o altă ținută, trebuie să fii îmbrăcat chiar într-un anumit fel, ca să te adaptezi interiorului și atmosferei. Păi ce, s-au auzit hăulituri pe acolo? N-avem treabă noi. Un templu al culturii maculat de niște mitocani. Altfel n-am. Nu mă interesează, chiar nu mă interesează.
Care a fost motivul acestei atitudini pe care au avut-o interpreții operei române față de spectatori? Am auzit că au găsit că acest gest al lor de a refuza să cânte, de a refuza să pună, să facă, să dea curs reprezentației, ar fi fost în consens cu doleanțele spectatorilor, care cică li s-ar fi alăturat în demersul lor protestatar. Pe cuvânt. Ei, hai, să o lăsăm baltă. Adică oamenii au plătit bilete, care probabil nu costă chiar așa puțin, așa, ca să vadă ce? Fundul întors al băieților veseli de la Opera Română? Să fim serioși. Mi-e teamă că s-au... Dar... Mi-e teamă că s-au contaminat de practicile care se manifestă prin Parcul Operei, mulți dintre artiștii Operei Române. Am văzut că mai ieri sau astăzi, nu știu când, că unul... că există sau că s-a format în sfârșit un grup de susținători ai ministrului demisionar Vlad Alexandrescu. Vreo 20-30 de guguștuci au început să protesteze, să-i ceară socoteală evadatului din astea lui Robin Hood, băiatul cu breton rar, că de ce l-a demis pe ăsta, pe Vlad Alexandrescu, că vai ce ministru al culturii am avut, vai ce merite teribile are, cum de-a îndrăznit să-l... Cine e domnule Vlad Alexandrescu ăsta, că noi sincer n-am auzit și gata. Deși unii au început să-l laude. Așa, dar ce voiam să vă spun? Voiam să vă spun că între guguștucii care se adunaseră să protesteze și să ceară repunerea în funcția ministrului culturii Vlad Alexandrescu, s-a aflat și unul, un gurist din ăsta și care se crede și un fel de poețache. Cum se cheamă, domnule, cum îl cheamă? De mor fufițele după el, Tudor Chirilă sau cam așa ceva. Care era la un moment dat, dacă mi-amintesc bine, tot într-o campanie electorală, un fel de idol pentru fostul președinte al PNL, Crin Antonescu, care spune că și-a făcut un idol din Tudor Chirilă. Cine e ăsta, domnule? Un hândrălău care, mă rog, s-a trezit că poate emite opinii. Oricine are dreptul să emită opinii, fără niciun fel de discuție. Dar n-am înțeles de ce trebuie să țină seama de toată lumea, de opiniile lui și mai ales premierul. Indiferent care. Să te pretezi tu, premier al României, să stai să-l asculți pe guristul Chirilă cum se rățuiește la tine în piața publică. N-am înțeles care e problema. Deci de ce trebuie să ținem noi seama de ideile sau de opțiunile ale lui Chirilă? Mai ales într-o chestiune de stat, la urma urmei. Era vorba de demisia sau de demiterea unui ministru care s-a făcut de râs, cel puțin în zona aceea a managementului de la Opera Română. Ce să mai zicem, stimați telespectatori? Nu mai zicem, și radioascultători, nu mai zicem nimic. Pentru că dacă zicem... Da. Așa. Haideți să mai vedem ce conține obiectivul mehedințean. Constantin Sârbulescu și Cornel Ghiță, dosare de politicieni mehedințeni, a început să umble la arhive tânărul Mircea Popescu. Nu știu pe cine interesează. Ce face, mai face Cornel Ghiță, de exemplu. Trecem în viață printr-un miracol divin, scrie Maria Diana Popescu de la Agero Stuttgart. Iar Ștefan Băieșu vine cu un comentariu intitulat Moscheea Mântuirii Neamului. Nu ne abținem nici în săptămâna asta a patimilor. Se apropie o sărbătoare atât de profundă care vibrează în sufletele noastre. Formularea din titlu e cam șchioapă. Ne trimite acest material doamna Doinița Mariana Chircu. Ne trimite. Trimite obiectivul mehedințean. Deci recitesc titlul. Se apropie o sărbătoare atât de profundă care vibrează în sufletele noastre. Sesizați unde este șchioapă această formulare. Acolo unde, după atât de profundă, ar fi urmat încât. Deci, atât de profundă încât vibrează, nu care. Deci de-aia e exprimarea ei șchioapă.
cerea o subordonată consecutivă, ca să ne exprimăm așa ca la școală. Da, în sfârșit. PSD Mehedinți a depus dosarele de candidatură pentru Consiliul Județean prezentând cea mai bună formulă de candidați. Foarte bine, foarte bine. Săptămâna altfel la IPJ Mehedinți.